Salutare, ne-am auzit la un nou episod, după acum, cred că Frăchide s-a rămânit altul, nu că așa mi-a plăcut, n-am mai postat și de-aia am făcut chestia asta. Așa fac de fiecare dată, sare la 5 minute, 6 minute, cu bula. Ai limit acolo. Vezi cum așa. Scuzați-mă că în vechiul episod am fost Paula, nu m-am avut cum vreau. Dacă îmi place, a avut problema de asta foarte nașpa. Nu se spune foarte bine. Eu acum nici pe nou. Hai că nici cum vreau să aici, nu mai cum, acum am să stau pe aici. Acum să vine că să vină ochina. Ia să fac acolo unde am mai găsit noi. Ăla de-am... Nu mai bate de sucretul pe acolo. Și pe acolo cum. Mai cu să n-am... Bă, da. Unde sunt torțele în care? Le-am pus torțe pe aici sau? N-am pe aici. Hai, sună. La nebun. Dar mai lăsat tot pe aici, asta nu conte pe aici. Să o scot de aici, nu pot să pe aici. Eu am luat încă. Să sunt pe capătit și Max. Știți, pe că știți aia am capătit. Minecraft cu Alice. Alice era urmărit, să zic așa, de un bădinoar și nici nu mai mult. Nu știu să ce mai arată. Buna mare care moare în cer alb, nu știu să mă știu asta. Era urmărită de el. Și ea s-a dus către portal, deci pe portal și la tocmai trece și pe portal și a distrus portal. Și a mai avut interesul la fiul. Și a rămas acolo mult timp. De-aia vreau să ia copiii, el era școală, să îi era acasă și el era acolo și putea să vină să activeze portal. Dar pe nu mai am pe cine să fac chestia asta, deci... Chiar că pot să-mi dau kill și nu pierd item, dar nu pasă. Zic să mai juca școli, ca să nu toată geam cu pe inventori. Dar vreau să țin așa în caz de ceva, de urgență, cazul, nu dai seama. Că acum, sunt aici mică pierd itemele, dar nu m-am blocat. Dar nu am experimentele pe rotate, nici fata mai de importante și de chestia asta.
Bun. Hai să mă tătui pe aici. Prea nu mai am cuvânt acum, eu. Bun. Asta e un triple. Bun. Nu știu ce nu asta. Chiar îmi place chestia asta. Trece timpul repede, nu mă apuc să facem nimic important. De-aia am venit în Nether, în declicul ăsta. Hai să urcăm aici. Cât ăsta am. Și dacă vii în Nether fără să ai furcion, nu se merită să vii, că apoi iei tot coarțul și nu poți la nimic acolo, că nu trebuie și pentru o construcție, faci o construcție ca lumea, o casă mare, de astea ai nevoie de foarte, foarte mult foarte mult coarț și dacă ai cu furcion, bine, e mai mult, asta e bine, dar fără furcion e nașpa de tot. Ai ce faci fără furcion? Nu știu ce de gând să nu mergi pe acasă încolo. Stai că aproape că încă și aici. Ups, așa. Și nu continua. Pentru a ne fi. Să ne facem aici. O alertată nici pe perete, pe tabații așa. Hai să mă pe aici. Pe la învățit din american de cine voi. Așa ce e aici. Da, și eu acum o să iau eu soluția. O să închidem episodul. Și o să iau ce găsesc aici, astea care le-am și voi. Și eu o să mă duc acasă și eu o să pesc. Și apoi peste uite de pe iepurii. Acum. Bun. Și cam atât cu acest episod, spune pe departe, uitați, o să iau tot, care e ce faci. În apropierea asta. Nu trebuie mai departe aici. Și până merg acasă. Deci, după cu un nou episod, i-am făcut Adriano. Deci, lăsați până la like-uri, pentru că așa nu mai postez niciun video, trebuie că i-am supăr. Undeva la 5 like-uri postez câte un videoclip. Astea o să mi las la 5 like-uri. Sau măcar la 4, deci măcar, la 5 like-uri postez câte un videoclip. Nu-mi pasă. Și ne totale cu un nou episod.